Salutare, dragi prieteni gurmați, ce facem noi astăzi? Să pregătim ceva foarte ușor, gustos, rapid, cu foarte o bună aromă. Facem o tocniță de cartofi cu cărnați, afumat, uscat. Și pe ce avem nevoie, pentru ce ingrediente avem nevoie? Până o rădăcină de păstânac, 2-3 morcovi, 2 cepe, una o călesc, una o bag întreagă, tăiată cu bulete frumos, ca să fermă împreună cu cartofii. Usturoi, îmi place foarte mult usturoiul în mâncare, sare, piper, boia dulce, ca să-i dea o ușoară culoare, pătrunjel verde, o mână bună de pătrunjel verde la sfârșit, pentru o culoare, tocăniță de cartofi, foarte bună. Foi de tafin și, în ultimul rând, pasta de bulion. Pasta de bulion o voi pune când tocănița este gata, pentru că este pasta, nu este suc de roșii. Dacă pun înainte să fie tocănița gata, îi oprește fierberea cartofilor pentru că este prea acidă. Rețeta, bineînțeles, o veți putea găsi pe canalul meu de YouTube, Bucătărarul Cristian. Vă aștept cu subscribe și, de ce nu, cu întrebări pentru unele rețete care le doriți. Vă mulțumesc, vă pup cu drag, dragi prieteni gurmanzi. Puțin mai târziu și ca să aveți murat, vă fi la tocănița mea de cartofi. Vă mulțumesc, vă pup cu drag. Tocănița mea de cartofi începe să prindă contură încet, încet. Las cartofii un minut, două puțin să se călească împreună cu cărnață, ceapa și morcovul care le-am călit în teagabil. După care voi adăuga apă cât să cuprindă 2-3 degete deasupra cartofilor. Voi adăuga răsul de